Bună lume, mă numesc Jack și asta nu ca Survival alături de Eddie. Deci este o serie cop mai mult. Așa, haideți să începem. Dragi bicii, acum o să filmez 3, 2, 1. Salutare toată lumea, eu sunt Teddy și bine m-am registrat la primul episod de Survival alături de Chat. De Jack. Shadow, Ce, spune-și tu ceva. ce să spun? Shadow e mai hard de fel, Shadow are, nu știu, nu întreba chat. Are o problemă, nu știu. Cu microfonul. Cred eu. Acum se aude? Da. Oricum o să urmeze un episod de Survival Games, deci yay! Survival Games. Și cred că în episodul de Survival Games cred că o să fie făcut cu facecam. Cred, nu știu. Dacă primesc, să zicem, 5 like-uri la episod, episodul de Survival Games este. Și cu facecam. Serios. O să fie episod de Survival Games cu facecam. Mă, Ce-i? ce faci, mă? A strâng lemn. Am un topor. Dacă vrei și voi să intrați pe server, o să vi lăsăm în descriere. Serverul de sunt eu. Sau de eu de sunt serverul de eu de țin. Poc. Poc. Oh, Nu. Să vină. unde ești? Vin acum la tine. Nu, las că vin la tine. Sau cum vrei. Nu că unde sunt eu. Mă găsești. Trebuie să-mi dau TP. Mergem? N-ai voie cu de. Bă, De păcate nu ai voie. bă, ce faci? Așa, uite, minează aici, că aici ne facem casa. Vrei aici? Chiar nu pot să vreau undeva lângă spawn, adică ca să n-am griji. Mă doare în bas, că tu deja du lemn. Bă, Adună lemn. Bă, uite că luăm foc, pădurea, bă, hai repede să stingem. Eu nu pasă. Fac, lavă, mă, bă, să vezi că ia toată pădurea foc. Toate. Și nu mai avem lemn, bă. Fără lemn nu putem să facem nimica. Și Uite, am multe întrebări, să știi. Și ce acum deja nimic. Da, mă, în fine. Și asta este. Mai avem. Așa. Bă, am întâlnit copul. Da, frate, mă lași că lavă e aici. Avem din Mă belșug. lași face. O să avem nevoie de lava asta pentru portal de nether. Da. Pentru obsidia mai mult. Dar nu acum. Acum n-am nevoie de ea. Așa. Mie să nu dau pe el, să cade în aur. 2 bucăți, 3. Și unde e 3? Și sperăm să vă placă, așa e? Da. Pentru că noi ne chinuim să filmăm și să lădăm. Și nu vă este greu să apăsați pe butonul de like, de subscribe. Și te doar un click pentru fiecare. Spargeți butonul de like. Rupeți-l din partea mea. Le-al spargeți la mine, rupeți-l. Dacă puteți să cereți și pe canalul lui, pentru că știu că și el postează, dar am văzut că voi ne apreciați în lui. Ia. Și dacă puteți, Uite mă, ia căzut ternăcop. mulțumesc, am zis. Și acum mă duc la tăia de lemn, tu mine Și dacă vreți o să vă lăsăm Skype-ul nostru de descriere, dacă vreți. Bă, ce zici, lăsăm Skype-ul de descriere? Nu știu, pe la abonați mai mari, mă, că... Știi, Dacă ajung la 9 abonați, eu îl las. bă, mai bine la 10 să lași. La 10 abonați. Când faci 10 abonați... Da, la 10 abonați să vă lasă Skype-ul meu în descriere ca să mă puteți suna pe Skype. Ura! Nu, mai Și bine. fac și o serie cu voi, cu subscriberii de pe un server și o să vă spun. Dacă îmi văd, o să fac la Ethereum. Dacă vreau. Dacă adică dacă cineva să fac la Ethereum, cred că o să fac. Live stream.
Hai că Eu eu ce să fac, o să fac, adică nu o să fac acum. O să fac cu shadow cu mai mult, depinde cât o să vrea să vină. Așa e shadow, că depinde cât o să vrea să vină. Da, live stream pot să fac și eu. Dacă învățăm. Dacă învățăm shadow, dacă învățăm. Dacă. Du-te și adu lemn. Păi hai, uite, e aici. Stai la Dar frate, faci ca un nob, serios. Păi da, frate, nu avem... Facem și noi căsători de asta micuță deocamdată. Uite, iau... Păi un... ăla, cum zice... E aici. Așa, păi un furnal. Așa, uite, ai, bagă ceva... Asta e camiolen. Și uite, îți dau pentru mâncare. Ce vrei? Ba piciorul lemnul tău, chiar nu mă interesează pe mine de lemnul tău, fac altceva. Dă-te bă, shadow! Uite, păi... Dă-mi, dă-mi eu. Ba piciorul în mâncarea ta, ia-ți mâncarea și mâncă-ți. Mâncați-ai mâncarea, n-ați mâncarea și mâncă-ți. Nu-mi trebuie. Și ce prăjit-o. Mâncați-i mâncarea să ți-o mănânci. Copăcei, copăcei, copăcei. Ce-i? Aho, ce-am dat de shadow. Acum o să stăm peste noapte din vina ta. Din vina ta, shadow, din vina ta, numai din vina ta. O să stăm pe easy. Deci din vina ta. Ce n-a? Copacul vieții. Păi hai repede, repede, shadow! Mamă, de copac, lasă-l, fă ceva la mișto și gata, haide. Până faci, mai bine fac acasă în mină. Vii cu mine în mină sau nu? Nu vin. Foc una, foc două. Ce n-ai de vacă? Vacă tâmpă. Vacă. Wow, da, vacă proastă. Gata. Hai, shadow, hai, grăbește, speed. Și să faci ceva shadow rapid. Știe shadow să faci așa, știe mă. Așa e shadow că știi? Da. De nu mai poți. Știu de nu mai pot. E adevărat. Haide, shadow, repede. Așa, gata, pune tu acoperișul. Care am să-i fără lemn. Haide, repede. Hai, mai contează. Bă, dar pui și tu ușe. Că nu mai am lemn. Hai să facem la mișto. Hai să facem la mișto. Hai, shadow, odată, pa. De ce? Pa, dacă nu intri eu în casă, nu tot după tine. Păi du-te. Mine, sau unde te duci? Hai, shadow, că vin mobii. Vine mobii peste noi, vine mobii peste noi. Ne violează, mă. Mobii. Nu ai temere pe zice asta. Așa și eu am încheiat episodul și eu am fost. Așa și salutare toată lumea, eu am fost Teddy și aici se termină și episodul nostru. Pa! Tu mai filmezi? Da. 3 minute. Eu am oprit episodul, nu știu ți-e de tine, dar eu Hai, că l-opresc și eu. am o altă preocupare. Și Recomand să cam asta a fost toată lumea. eu vin imediat. Cam asta a fost totul. Dacă v-a plăcut acest videoclip cu Eddie, dați un like, un share și un subscribe. Și intrați pe canalul lui, pentru că nu strică un subscribe și la el. Și cam atâta. Ne vedem pe data viitoare. Bye, bye!